spiritul echilibrului ardenenesc într-o construcție ideală. Era, sigur, un redactor șef destul de exigent, cum a rămas toată viața, de fapt. A făcut foarte serioase studii de avantgardă. Un excelent om capabil să mobilizeze energie. Este un model. Aș putea adăuga din foarte multe puncte de vedere. Ion Pop, profesor universitar, teoretician al avangardei literare, poet, critic și istoric literar, trăiește la Cluj de la vârsta de 11 ani. S-a născut în 1941 în județul Maramureș, comuna Miriștea Mare, într-o familie de țărani. În anii ce au urmat celui de-al doilea război mondial, asupra familiei a planat acuzația de a fi chiaburi. Bunicul a fost închis timp de 3 ani. Atunci, mama, ființa cea mai energică din familie, a luat hotărârea să se mute cât mai departe de satul natal. Alegerea a picat pe Cluj. Au luat această hotărâre absolut dramatică, pentru că vă dați seama că pentru o familie de țărani nu este simplu să-și părăsească tot și să vină în condiții cu totul precare într-un oraș unde aveau niște cunoștințe numai, și sigur că am trecut prin perioade foarte dificile. Până la urmă, sigur că am reușit să ne așezăm aici unde suntem acum. Farmecul Clujului, o adevărată metropolă pentru copilul ieșit din băncile școlii elementare, l-a subjugat pe acesta instantaneu. Trebuie să mărturisesc că de la început am căpătat o pasiune specială pentru operă. Erau ani mari ai operei române din Cluj, cu foarte mari cântăreți. Lia Hubic își consuma ultimele spectacole, era Ion Piso, era David Ohanezian tânăr, Octave Nigărescu, era Livia Liseanu, era Lucia Stănescu. Deci o nebunie cu atmosfera studențească, stăteam de multe ori la galerie și vă dați seama ce entuziasm era să le arhipline urale, aplauze mari și așa mai departe. Am făcut la Cluj toate clasele de liceu la Emil Racoviță, o școală foarte bine cotată, unde am avut șansa să mai profeseze câțiva dintre marii profesori care fuseseră ai seminarului pedagogic universitar dinainte, printre care Vasile Scurtu, profesorul meu de literatură română, care mi-a și pus în mână istoria literaturii române a lui George Călinescu și care a fost pentru mine un mare exemplu. Și un alt profesor pe care nu vreau să-l uit este Constantin Popescu, profesorul de franceză, care m-a marcat foarte mult pentru că, având o excelentă școală la Sorbona, vorbea o franceză minunată și ne-a pasionat pe câțiva dintre colegi. Eram ultima clasă de băieți, pentru că liceul de băieți numărul 4 și fostul liceu de băieți numărul 4, devenit Racoviță. Au urmat anii de facultate. Părinții au devenit muncitori, astfel orice legătură cu trecutul periculos a fost întreruptă. Iar tânărul student de origine socială sănătoasă a fost acceptat la Facultatea de Filologie a renumitei universități din Urbea Transilvană. În 1959, sigur, am dat admitere la Facultatea de Filologie de atunci, astăzi Facultatea de Litere. Am reușit și acolo, iarăși, am avut profesori foarte buni, câțiva dintre ei, Mircea Zaciu, în primul rând, pe care îl consider mentorul meu spiritual. Am avut și după aceea legături de prietenie, de familie cu dânsul și el s-a stins foarte repede, din păcate. Da. E, de fapt, cabinetul unde a fost profesorul Mircea Zaciu, care a fost profesorul nostru, ghidul nostru spiritual, al meu, îl recunosc în primul rând. Anul viitor vor fi 80 de ani de la naștere și ne amintim întotdeauna cu mare emoție de dânsul.
De la terminarea studiilor, Ion Pop a funcționat în cadrul facultății ca preparator și asistent. Deși libertatea personală era îngrădită, atmosfera culturală a anilor respectivi era efervescentă și receptivă la nou. Astfel, în 1968, după invazia Uniunii Sovietice în Cehoslovacia, într-o conjunctură de liberalizare relativă, la Cluj a apărut revista studențească Echinox. Vai, dragă, de asta devin, să îmbătrânesc și revistele, măi. Formidabil, ce... Se vede că a fost foarte consultat. Olala, fosta e nene. E într-adevăr o istorie aici și un... Văd că au și decupat, dar cine a fost omul așa de curios și de vandal încât să decupeze? Păcat. Spiritul echinoxist, 68 el începe să se manifeste, se maturizează, se afirmă, devine o mișcare literară, dar și o mișcare de idei și, desigur, studenții care erau atunci în 68, anul apariției primului număr, erau studenți la filologie îndeoseb, dar și la filozofie și la alte facultăți, studenți de limba română, deci la facultatea de filo din Cluj, dar și de la secțiile germană, de la aceeași facultate, de la secția maghiară. Deci era o revistă trilingvă, trebuie să spun, reflectând deja un spirit european. Revista a fost publicată exclusiv de studenți, dar deja la apariția primului număr, cenzura a constatat că redactorul șef, Eugenu Ricaru, a permis apariția unui text ne la locul lui. Era vorba de un eseu de Heidegger, Ce este filozofia? După primul număr, pentru o greșeală a noastră, astăzi o virtute, publicarea lui Heidegger, Ce este filozofia, Eugen Ricaru a fost schimbat. Și atunci se căuta un cadru universitar, echilibrat, un nume și în același timp cu o anumită deschidere și comunicare cu studenții. Ion Pop a acceptat propunerea studenților de a fi noul redactor șef al revistei. El a fost acela care în următorii ani a transformat spiritul echinoxist într-o mișcare literară, într-o mișcare de idei, un spațiu de ucenicie a tinerelor talente, unde calitatea estetică a fost asociată întotdeauna cu anumită ținută etică. Era, sigur, un redactor șef destul de exigent, cum a rămas toată viața, de fapt, un spirit exigent, cu anumită... să spun, rigoare tipic ardelenească și cu umor, deci contrabalansat de un anumit umor, de un relativism, prin frecventarea literaturii avangardiste, unde Ion Pop se știe că este un specialist eminent. El se achita cu multă seriozitate, este cuvântul care îl caracterizează. Da, e foarte emoționant să revăd paginile acestea care au cam îngălbenit și ele, cum se vede. Mulțimea de oameni, tineri de atunci, Olimpia Radu, iarăși, care putea fi un mare critic la ora asta dacă nu dispărea accidental chiar la început, în 1973. Emil Hurezeanu, pe care îl cunoaștem altfel astăzi, dar a fost un poet și cred că rămâne un poet important. Alexandru Vlad, unul dintre prozatorii de primă mână astăzi. O, Doamne, sunt atâția și cred că ceea ce e minunat e că s-au umplut bibliotecile și redacțiile revistelor literare de oameni trecuți pe la Echinox. Echinoxul nu a fost niciodată o revistă crispată, redacția nu a fost niciodată o redacție crispată și, dimpotrivă, a fost o redacție aproape familială. Ori cei trei care conduceau redacția, mă refer la Ion Pop, Marian Papahagi și Nion Vartic, într-o dimensiune mai ludică, asigurau această permanență a familiarității la revistă. Destinul lui Ion Pop se leagă de existența revistei Echinox, revistă de mare prestigiu intelectual. A condus publicația mai întâi ca redactor șef până în 1973, iar apoi în calitate de director încă 10 ani. O perioadă întinsă în care, alături de regretatul Marian Papahagi, care îl urmează în scaunul de redactor șef, și alături de Ion Vartic, redactorul șef adjunct, a contribuit la formarea a câtorva generații de scriitori. Domnul Pop este un vizitator frecvent al acestui cabinet în care
se află și arhiva revistei și este unul dintre cei mai atenți cititori ai revistei din prezent, întotdeauna cu onestitate spunându-și părerea, atunci când e nevoie criticând ceea ce consideră că nu este sau nu se ridică la standardele pe care dânsul le-a impus la Equinox. Am avut numeroase discuții care uneori au devenit polemice, însă partea extrem de plăcută este că domnul Ion Pop este unul dintre puținii oameni de nivelul și de reputația dumnealui care poartă o polemică fără nicio agresivitate, întru totul cu bunătate și cu spirit pozitiv. În 1973, Ion Pop pleacă în Franța ca asistent asociat la Universitatea Sorbona Nouă de la Paris. Asta mi-a schimbat viața, pentru că am intrat în contact cu unul dintre cei mai mari scriitori francezi. Am publicat două cărți de dialoguri cu ei, de ore franceze, și a fost pentru mine o perioadă de nouă formație extraordinar de importantă. Când am ajuns la Paris, sigur că venind dintr-o țară din Est, aveam toate complexele și toate reticențele, atenuate însă de un lucru important. Parisul cunoșteam deja ca toți românii care merg la Paris, vă dați seama că nu merg chiar ca acasă, dar oricum au harta culturală, dacă nu cea geografică, așa încât, cum să vă spun, n-am avut așa niște șocuri extraordinare. Complexe aveam din două puncte de vedere, pentru că totuși eram un tânăr de 30 de ani, nu, care ajunsese într-o mare capitală culturală, intram într-un mediu universitar care nu mi-era totuși foarte cunoscut, nu știam exact ce mă așteaptă și, pe de altă parte, fiind un om din Est, sigur că aveam, cum să zic, aveam cenzurile mele, pentru că nu puteam vorbi orice, știam că sunt controlat și că la un moment dat sau la altul, cine știe ce se va putea afla că aș fi spus. Și atunci, sigur că trăiam în această mică constrângere. Și atunci, frecventând din curiozitate intelectuală școala de studii înalte de la Paris, École Pratique des Hautes Études, cum se numea atunci, am ajuns la cursurile lui Gaëtan Picon, care făcea un curs despre suprarealism și pe mine, cum mă preocupa avantgarda, publicasem în 69 cartea aceea. L-am întâlnit pe Marcel Raymond, după aceea tot la Geneva pe Jean Starobinski, un alt colos al criticii europene, care mai trăiește din fericire, pe Jean Rousset, de asemenea, pe Georges Poulet, care era foarte prieten cu Marcel Raymond. După aceea, prin Gaëtan Picon, am ajuns să prind și eu curaj, m-am încurajat și am ajuns la francezi foarte importanți. Știu eu, ce să vă spun, mai întâi de la École Pratique era Gérard Genet, numarele teoretician literar, am un raft întreg de cărți de ale lui, Tsvetan Todorov, Iulia Kristeva, Philippe Solers, nu? Roger Caillois, de exemplu, câțiva mari poeți, Pierre Emmanuel, Francis Ponge, Michel Deguy, din generația un pic mai tânără, și alții și alții și alții. Cele 30 de interviuri realizate în această perioadă au apărut în volumul Ore franceze, volum cu mare impact asupra vieții culturale române din perioada respectivă. Ore franceze au avut o bine meritată continuare după 1990, când Ion Pop a fost rechemat în capitala franceză, de data asta în calitate de director al Institutului Cultural Român de la Paris. Cunoscând atâta lume intelectuală, sigur că imediat după Revoluție, fostul atașat cultural, care după aceea a fost ambasador în mai multe țări, cu care am avut o bună legătură, pentru că era și un poet și un om mai deosebit și mai puțin angajat politicește, să spun așa, un om foarte deschis, Telianu Ancea, mi-a propus să conducerea Centrului Cultural Român din Paris. Încet, încet lucrurile s-au adunat, ne-am organizat și cu puținele mijloace pe care le-am avut, cred că am reușit să facem multe lucruri. Plus că aveam un cadru, nu neapărat pentru Centrul Cultural, pentru că era o clădire anexă, dar ne-au acceptat să facem în saloanele ambasadei, care din fericire, e un palat clasat monument istoric a unei foste, nu știu, ducese, contese de Beag, unul de cele mai elegante locuri din Paris, o splendoare de casă, al cărei sală de teatru frecventată cândva de Proust, dacă vă puteți imagina, și cu o bibliotecă unde tânărul Valéry, Paul Valéry, a fost bibliotecar. Ion Pop nu a renunțat pentru nicio clipă la profesia de bază, cel de dascăl. El a fost și rămâne o legendă a mediului universitar.
Cu reputația specialistului numărul 1 în problemele avangarde literare românești, ceea ce înainte de 1990 putea fi perceput ca o jumătate de dizidență, portretul său era completat de șansa incredibilă pe care a avut-o de a fi stat de vorbă cu toate numele mari ale criticii franceze. Îl știam din vedere din facultate. Urma să facem cursul doar în anul 4. Noi cei mai mici încă nu ajunsesem să lucrăm cu dumnealui, însă avea firește o aură. O aură nonconformistă, știam foarte bine de preocupările domniei sale despre avangardă, legate de avangardă. Ceea ce mai știam este că îi plac foarte mult temele neconvenționale. Pe de altă parte, știam foarte bine că este un extraordinar promotor cultural, un om catalitic. L-am cunoscut atunci când am venit în facultate, asta a fost în 1992, e deja ceva vreme de atunci. Îl știam însă deja din pregătirile mele pentru facultate, unde citisem cartea despre avangardă, cartea despre Nichita Stănescu, așa încât era unul din numele și modelele pentru care practic am venit la Facultatea de Litere din Cluj. Eu din 72 până în 90 am fost lector. Deci era perioada aceea în care tovarășa Ceaușescu blocase orice avansare. Și catedra începea să îmbătrânească. Deci am rămas pe poziția de lector și, bineînțeles, având în vedere activitatea pe care oricum, cu toată modestia, nu trebuia să fie văzută, nu? Am sărit peste conferențiar și ne-au făcut profesori, a fost atunci și Marian Papahagi printre acești profesori. Trebuie să vă spun că pentru mine viața universitară a fost foarte importantă. M-a pasionat munca universitară, munca de dascăl, mi-a creat o disciplină interioară și o disciplină de muncă, dacă vreți, pentru că paralel cu cursul eu am scris tot timpul. Adică eu sunt, o spun cu toată modestia, sunt un om al muncii, nu am conceput altfel decât să lucrez. Eu de dimineața până seara sunt la lucru și până la miezul nopții câteodată. Îmi place ce fac. Dascăl, critic și istoric literar, poet, traducător, om de presă, personalitate marcantă a vieții culturale clujene, Ion Pop este un om modest, discret și tăcut, care prin felul lui de a fi emană echilibru și competență. Vedeți, aici e un fel de claviatură, nu? Tot felul de voci, nu? Pe care trebuie să apeși ca pe clapele pianului și răspund într-un fel sau altul, se amestecă poezia altora cu poezia proprie, nu? Aici e o antologie a avangardei românești apărută în franceză anul trecut, un volum de versuri, toate sunt amestecate, un volum despre un poet de avangardă, un studiu, o sinteză despre avangardă și așa mai departe. Iarăși poezia care e tot timpul obiectul meu principal și asta m-a interesat, genul Naum, sigur, tot un suprarealist, tot avangardist, deci în zona avangardei, poezie modernă, poezie contemporană, critica literară, asta este. Am debutat cu o carte de poezie în 1966, sunt ceva ani de atunci, și după aceea au mers lucrurile cam paralel. În 69 a apărut un volum de poezii și cartea despre avangardă și după aceea, sigur, cărțile de poezie s-au mai rărit, dar totuși am până acum vreo 7-8 volume și încep să mizez mai mult pe partea poetică, pentru că îmi dau seama că n-a ieșit, acum nu știu, nu par să par lipsit de modestie, dar cred că n-a ieșit foarte rău nici această parte. Și, pe de altă parte, indiferent de calitate, ca să revin totuși, cred că important este că eu nu am mai amestecat foarte mult lucrurile. Adică cine a scris despre cărțile mele de critică, a afirmat negru pe alb că eu nu fac poezie în critică, cum se spune de obicei despre și critică în poezie. Deci lucrurile acestea nu se amestecă. Sigur că poezia mea este mai conștientă cumva de convențiile poetice. Deci am o anumită distanță ironică, dacă vreți, ironic elegiacă, pentru că așa sunt toți oamenii cât de cât cărturari, dacă ne pretindem cărturari. Nu? Trăim în bibliotecă și atunci sigur că ceea ce facem noi, oricât de liric ar fi și de confesiv, este marcat, inevitabil.
trăiești printre cărți. Nu Borges a zis că biblioteca este un fel de parc și imaginează paradisul în chipul unei biblioteci enorme. Și paradisul meu, dacă vreți, a fost biblioteca și atunci, în ce am scris eu, am avut și sentimentul la un moment dat al recluziunii, al izolării, un fel de viață a cotidianului, a străzii, a istoriei și de aici o latură elegiacă, dar după aceea am forțat și eu porțile și am ieșit din bibliotecă, am încercat să comunic mai mult cu lumea și la ora asta, cred că și datorită unor accidente biologice, am revenit puternic la poezie și ultimele cărți, Regie inofensivă din 2003, de pildă foarte marcată de un moment dramatic, să zic așa. Vedeți, cărțile, viața, moartea, se întâlnesc undeva, nu? Într-un fel sau altul. Și pentru mine a fost foarte importantă această comunicare, deci și în rău și într-o anumită suferință, dacă termenul nu este prea patetic, eu am găsit un fel de salvare până la urmă și un fel de soluție și cred că m-a sprijinit extraordinar ca experiență de viață și pentru scrisul meu poetic și pentru cel critic. Aici. Aici, printre cărți cu grijă așezate, da, se va spune, era un ins livresc, cineva murmură, cineva plânge, masa mea e o cetate cu punțile întinse peste șanțuri adânci în care vom inventa sânge. Fereastra e deschisă, vede tot și nimic, mărul se coace tăcut, înaintează mașinile, memoria, toamna, cad frunzele, cuvintele de tipar sunt amărui ca nucii din Valea Chioarului. Apa a rămas în urechile mele cândva, dintr-un râu de care am uitat, se evaporă într-un spațiu cu lupte, cad, se ridică, ceasornicul ține minte, în cuibul de fier cântă mierla analfabetă. Ci vin o fluture și te așează pe nebănuitele trepte, pe structuri de modern în liric, fii tu o târzie insignă pe pieptul atâtor morți frumoși, înfruntă tu însângerata gheara a Sfinxului, botul lui de cosmic preistoric motan. Eheu, eheu, un sfinx prinzând fluturi, o pasăre voi auzi cum îi pune trei enigmatice lungi întrebări pe limba intraductibilă. Rușine, rușine, iar eu existând cât durata rușinii. Aici, printre cărți cu grijă așezate, imaginând sângele meu în scădere, moartea, transfigurarea, slaba memorie a posterității. O personalitate armonioasă, fără să spun cuvinte mari. Sigur, a debutat în 66, spuneam, generația 60 din care face parte. Nu după mulți ani a scris o carte dedicată acestei generații, prima carte despre Nichita Stănescu, despre Blandiana, despre Alexandru, despre Cezar Baltac, ceilalți, generația 60. Deci avea această conștiință critică a actului liric, să spunem. Are mai multe volume, sigur, Biata mea cu mințenie din 69, după aceea Gramatică târzie, Soarele și uitarea 85, Amânarea generală 90, Elegii inofensive este cel mai recent volum din 2005. Acum, poezia lui, noi cum o percepeam la echinoxul anilor 70? Ușor diferită sau mult diferită de a noastră, noi eram niște blageni, niște neoblageni, niște neomoderniști, mergând pe o linie metafizică și pe urmă chiar, probabil, cultivând un anumit manierism. El, dimpotrivă, mergea pe o linie foarte proaspătă, avangardistă. Marin înalță zmeu, era un vers foarte citat din poeziile lui, pe care noi, sigur că îl spuneam cu anumită afecțiune, deși și cu anumită malițiozitate, nu referitor la poet, la autor, ci la procedeul acesta avangardist, care înseamnă și deriziune, înseamnă și deconstrucție, sunt mai multe lucruri care suportă umorul. Deci față de noi, de Ion Mircea, de Dinu Flămând, de Mariana Bojan, de ceilalți, el era diferit ca fel de a scrie. Marea mea școală de formare este școala critică de la Geneva, cum se numește. M-am simțit, prin urmare, întotdeauna foarte atașat de text. Critica mea este o critică de tip analitic, foarte, foarte apropiată de text. Nu îmi permit fantazări uriașe și nici teoretizări extreme, pe poate n-am nici calitățile necesare pentru așa ceva.
Încerc însă să am o viziune oarecum globală, bine articulată asupra fiecărei opere, deci asupra unui univers interior, univers imaginar cât închegat și coerent. Am ajuns să cunosc, pretind eu, destul de bine poezia românească, dovadă că la ora asta pot să fac și o antologie a poeziei românești din 45 încoace, dar cum specializarea mea universitară a fost secolul 20 și la cursuri, sigur că mai ales poezia secolului 20 pot pretinde că o cunosc destul de bine. Am și scris o carte despre Blaga, alta despre Nichita Stănescu, alta despre Gelu Naum, alta despre Ilarie Voronca, avantgardist. Sunt cele două, așa cum urmează a treia, să apară în octombrie, despre avantgardă ca sinteză. Am făcut și cronică literară ca să mă mențin în actualitate. Am scris despre toate generațiile de poezi, de scriitori și atât cât mă țin puterile, voi scrie, pentru că v-am spus, scriu, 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 citesc și scriu și încerc să mă exprim cât mai convingător și cât mai omenește acceptabil. Lucrez foarte mult. Lucrez foarte mult, izbesc și icnesc, transpir aproape până la sânge, din zor și până în miez de noapte, trudesc grozav și cu mare zgomot, atât de mare încât, Doamne ajută, s-ar putea să mă audă într-un târziu chiar și leii de piatră ce moțeie lângă treptele de la intrarea Academiei. Dar uneori, pur și simplu, respir drept în lumină, mă întorc după soare ca o floare a soarelui. Asta e.